Salut, sunt Adi de pe tutoriale OK.net și o să încerc să vă arăt cum se face un retouching. Deschidem o poză cu drag and drop. După cum vedeți, tipa are câteva imperfecțiuni. Primul pas este să luăm aceste imperfecțiuni, cum sunt coșurile, ridurile, etc. Eu am luat poza asta de DeviantArt, puteți găsi acolo mai multe. I-am ales pe aceasta. Deci să începem. Facem un layer nou. Țineți Alt, I, Y apăsat. Pentru a face un Apply Image asupra layerului. Acum avem un layer cu poza inițială. Acum ce o să facem? O să încercăm să luăm, cum am spus, acele imperfecțiuni, coșurile, ridurile, etc. Eu folosesc Clone Stamp. Eu zic că e cel mai bun la asta. Și cum se folosește? Deci, ținem Alt apăsat asupra, ținem Alt apăsat click pe marginea coșului, să zic așa. Și el o să copieze de pe acea margine în locul coșului. Deci cam asta face teoretic. Eu nu o să descriu fiecare pas pe care îl fac, atunci o să dureze o veșnicie, așa că țineți-vă bine. Până acum n-am făcut decât să aplic Clone Stamp. Nimic greu, deocamdată. E ok, puteți să vă luați mai mult timp pentru asta, eu nu vreau să intru în detalii foarte mult. Ce o să facem acum? O să încercăm să luăm, să facem pielea un pic mai fină. Cum facem asta? New layer, Alt, I, Y, Enter, Apply Image. Apăsăm Q de data satura. Activăm, luăm brush-ul. Și luăm exact un brush cam de, să zicem, 100, 120, 110 pixeli. Și acum încercăm să selectăm întreaga față. Va trebui să arate ceva de genul când dați cu brush-ul. Și acum va trebui să ștergem din această selecție câteva chestii de genul ochii, nasul, gura. Și cum facem asta, luăm Eraser Tool. De tot ceva genul 70-80 de pixeli, 100. Și luăm din ochi, ștergem selecția de la ochi. De la sprâncene.
shadows-urile, umbrele, să zic așa. Pentru că dacă facem blur la umbre, credeți-mă că nu o să se mai înțeleagă nimic. Nu o să mai știm nici unde este gura, nasul. După cum am spus, nu o să stau foarte mult la fiecare pas. Voi puteți să stați mult mai mult și să vă preocupe mai mult detaliile. Așa, acum apăsăm în coadă Q. Va trebui să vă selecteze ce am dat cu brașul. Se pare că mai e un pic aici în ochi, la ochi. Apăsăm Q înapoi. Pare totul bine. Acum, pentru că noi selecția aceasta este în afara selecției care am făcut-o noi. Deci o să facem un invert și că apăsați Ctrl Shift I. Control Shift I. Filter, blur, Gaussian blur și facem undeva la 20. Ok. După cum vedeți, deja se vede diferența. Adică este un foarte, se vede că este mai fină, mai altcumva. Îi scade un pic din opacitate. Luăm un soft brush și mai încercăm să dăm pe să nu se vadă foarte, foarte mult diferența. Încercăm să mai dăm un curls. Ne jucăm un pic cu curvesurile. Puteți să vă jucați mai mult decât mine la curves. Eu zic că arată ok deocamdată. La păr, la fel, puteți să. Da, după cum vedeți, sunt niște fire de păr care nu ar trebui, adică n-ar plăcea să nu fie acolo. Layer nou. Apply image. Și ne jucăm iară cu clone stamp. Luăm de aici și facem aici. Este ceva de lucru.
Aici ne permitem să luăm un braș mai mare, să lucrăm mai repede. Ups. Control Alt Z pentru undo. Bănuiesc că știați. Mă scuzați, am uitat să închid Skype-ul. Mă rogați, bănuiesc că ați prins ideea. Da, arată mai bine. Mă gândeam și eu la un gradient map. Experimentați toate modurile de aici, cum am făcut eu. Eu zic că arătăm mai bine decât înainte. Sper că ați înțeles ceva. Dacă nu, puteți să-mi lăsați un coment pe site-ul nostru oficial sau pe YouTube. Nu uitați să dați un like, un favorit. Ne auzim. Baftă!